am fost racolat în chestia asta, mi s-a părut o idee super ok și mi s-a părut că în Arad e nevoie de așa ceva și că există o necesitate pentru genul ăsta de evenimente și am încercat să mă duc și o contribuție și să venim în întâmpinarea nevoilor culturale, nevoi venite din rândul mai ales din rândul tinerilor. Suntem în interiorul fabricii Teba, de pe malul Mureșului și vrem să organizăm un fel de festival de 48 de ore care să reunească cumva mai multe secțiuni, mai multe arte, în special vizuale. Cele vizuale vor fi reunite aici și tot evenimentul va culmina cu un party în care propunem o serie de artiști ce fac un alt fel de muzică. Spațiile de genul ăsta nu sunt absolut deloc o noutate, nu am trăit niciunul dintre noi cu senzația că am fi foarte original, ci pur și simplu am văzut asta în foarte multe locuri, în primul rând în străinătate, dar nu doar în străinătate, în București, în Cluj, și am considerat că există o foarte mare ofertă în Arad în privința spațiilor de genul ăsta și că ar trebui să profităm de ea. Noi am încercat să coagulăm așa artiști din diferite zone ale țării. Ar fi avem un fotograf foarte bun, unul dintre cei mai buni fotografi din România, foarte tânăr de altfel, care va avea expoziția la noi. Ar mai fi un dansator, coregraf, regizor din Sfântul Gheorghe, care, da, are proiecte prin toată țara și, da, am mai fost în Arad, a ținut în atelier, lumea a fost încântată, toți au zis, hai să mai vin odată, hai să-l mai aducem și asta ar fi o direcție. Am pornit cu un eveniment destul de mare și de complex pentru o primă ediție în Arad, dar credem că punctul principal de diferențiere e complexitatea evenimentelor pe care le ducem aici și locația pe care încercăm să o punem în valoare și care e foarte ofertantă din punct de vedere vizual. Și credem că lumea simte nevoia unor astfel de evenimente culturale în Arad și sperăm să îi atragem prin varietatea evenimentelor și prin conceptul de la care am pornit. Toată lumea din Arad și din împrejurim trebuie să înțeleagă că vrem mai mult, că putem mai mult, că suntem la un alt nivel de percepție, o percepție mai amplă, înspre globalitate, cumva. Încercăm să unim acolo diferite câmpuri de forță și de activitate, să le aducem împreună și prin ele să evoluăm cu toții. Particles, de ce? Particles, da. Fiecare particulă contează. Particule diferite de pe frecvențe diferite, ele se vor aduna, noi asta vrem, să propunem așa o formă prin care să le coagulăm și împreună să ajungem la un alt nivel. Despre devenire e vorba cumva.